Vă transmit sănătate tuturor! Această provocare de a-mi aminti de zilele Universității Adventus, pe când eram student acolo, au strânit în mine amintiri, nostalgie și momente de voioșie, pentru că multe din momentele petrecute acolo au fost momente comice sau vesele. Unul dintre ele este acela în care, având tema cărții profetului Daniel, am încercat împreună cu niște colegi să facem replica chipului de aur al lui Nebucadnețar, undeva la o scară de 5 metri înălțime. Iar pe urmă, pentru că scheletul era șubret, nu știam cum să mai ținem bine de el și vântul să nu ne dărâme. Dar pe lângă momentele comice, au fost și momente profund spirituale, când datorită mesajului transmis de vorbitor, ochii noștri de tineri erau înlăcrimați, iar inima noastră îndreptată către cer. De asemenea, mi-aduc aminte despre momentele de închinare, în care, prin grupul de chimes-uri, l-am lăudat pe Domnul într-un mod inovativ. Și, de asemenea, a fost un moment în care am putut să creăm relații și grupul acesta să devină omogen prin munca care am depus-o și prin prestația pe care am prezentat-o în fața celor prezenți. Dacă ar fi să vă îndemn ca să vă trăiți o parte din viața voastră, una dintre cele mai frumoase părți ale vieții la Universitatea Adventus, v-aș spune că nu doar în zilele speciale lucrurile erau frumoase și provocatoare în același timp, ci în fiecare zi trăit acolo. Am avut ocazia să învăț, am avut ocazia să mă dezvolt, am avut ocazia să cresc și lucrul acesta vă doresc și vouă. Vă urez succes și Domnul să vă călăuzească în toate.